Sindromul de tunel carpian este o afecțiune medicală cauzată de compresia nervului median la trecerea prin tunelul carpian, un pasaj îngust format din oase, ligamente și este localizat la baza mâinii. Această compresie poate rezulta dintr-un număr de factori, precum mișcări repetitive ale mâinilor și încheieturilor, traumă locală, artrită, sarcină, obezitate sau unele afecțiuni medicale subiacente cum ar fi și diabetul. Cele mai frecvente simptome includ durere, furnicături, amorțeală și slăbiciuni la nivelul mâinii, în special la nivelul degetului mare, arătător și mijlociu. Simptomele se pot agrava noaptea sau în timpul activităților care implică utilizarea repetitivă a mâinilor. Tratamentul se axează de obicei pe repaus, imobilizarea încheieturii mâinii, recuperare medicală și medicamente pentru ameliorarea durerii și a inflamației. În cazuri mai severe sau persistente, intervenția chirurgicală poate fi luată în considerare pentru a reduce presiunea asupra nervului. Este totuși foarte important să se facă diagnosticul diferențial cu sindromul Lacertus, care are manifestări similare, dar care se tratează diferit de sindromul de tunel carpian. Prevenirea poate include evitarea activităților care provoacă stres repetitiv la nivelul încheieturii, precum și menținerea unei poziții ergonomice adecvate în timpul lucrului.